Učimo se romunščina. Tema lekcije: kuhinjsko shranjevanje. Un recipient pentru alimente. Posoda za hrano. O caserolă de prânz. Škatla za malico. O pungă pentru alimente. Vrečka za hrano. O pungă pentru congelator. Vrečka za zamrzovanje. O folie alimentară. Živilska folija. O folie de aluminiu. Aluminijasta folija. O cămară. Shramba. Un dulap de bucătărie. Kuhinjska omarica. Un sertar de bucătărie. Kuhinjski predal. Un raft de bucătărie. Kuhinjska polica. Un raft pentru condimente. Stojalo za začimbe. O clemă pentru pungă. Sponka za vrečko. Un detergent de vase. Detergent za posodo. Un detergent pentru mașina de spălat vase. Detergent za pomivalni stroj. O mașină de spălat vase. Pomivalni stroj. Un burete de vase. Gobica za posodo. O perie de vase. Krtača za posodo. O perie de frecat. Krtača za ribanje. Un burete abraziv. Čistilna gobica. Un suport de vase. Ocejalnik za posodo. O chiuvetă de bucătărie. Kuhinjsko korito. O sită pentru chiuvetă. Cedilo za korito. Un prosop de hârtie. Papirnata brisača. O cârpă de curățenie. Čistilna krpa. Șervețele de curățare. Čistilni robčki. Un spray de curățare. Čistilni sprej. O sticlă cu pulverizator. Pršilka. Mănuși de cauciuc. Gumijaste rokavice. Un coș de gunoi. Koš za smeti. Un sac de gunoi. Vreča za smeti. Un coș de reciclare. Koš za recikliranje.
Un recipient pentru compost. Compostnik. O mătură. Metla. Un făraș. Smetišnica. O cârpă de podea. Talna krpa. Un coș de reciclare. Un recipient pentru compost. Un recipient pentru alimente. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaruluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.